De ce îmi dați? De ce nu Ninja Jack? Omul meu spawn... Ce e la Ninja Jack? Când fură o mașină fără ula. Omul meu a lăsat mașinuța asta aici și a plecat și am vrut să o iau și eu să mă... Și o chemat admină și m-a omorât. Ce faci, frate? Păi da, frate, că e mașina ta. Ai cheia aia și nu știu eu? Da. Hai să văd. Poți să-mi spui și mie... Ai fur mașina efectiv de mijlocul drumului, coate. Ăsta nu-i Ninja Jack. Să știi că mașinuța asta... Nu, nu e Ninja Jack. Nu. Băia, gata, să nu. din gură, eu vorbesc, eu sunt de staff, eu vorbesc acum. Da, tu 154, Stai ce din grad ai? Am înțeles. Stai din gură. Auzi, 5? Da, te aud, te aud. Dă-i gel pentru Ninja Jack. Dacă îmi dați, să știți că nu se face așa. Să se calmeze. Am înțeles. Păi, Frate, de ce îmi dați degeaba Ninja Jack? De ce îmi dați? ai vrut să te urci într-o mașină. Am înțeles, ești helper în test ăsta 157? Nu știu cum am ajuns asta. Da. Așa, bravo. Și ce dacă e helper în test? Am zis bravo. Am și o întrebare, de ce îmi dați gel degeaba? Frate, știi câte ori trebuie să spunem că ai făcut Ninja Jack? Ok, bine, îmi dați și mie gel sau nu știți să... Ma... Am înțeles,